Am creat playlistul Evaluarea companiilor și voi face câte un episod explicativ pentru fiecare termen pe care e nevoie să îl știm, pentru că probabil printre cele mai complicate lucruri este să evaluăm și să selectăm companiile în care urmează să investim. Materialul de astăzi este despre rentabilitatea capitalului propriu când vorbim de companii pe bursă. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod și ce folosiți? Telefon, calculator, tabletă sau televizor? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. ROE, prescurtarea de la Return on Equity, reprezintă rentabilitatea capitalului propriu. Este un indicator financiar important utilizat de investitori pentru a evalua eficiența cu care o companie își utilizează capitalul propriu pentru a genera profit. Cu alte cuvinte, indică cât de mulți bani câștigă o companie pentru fiecare leu investit de acționarii săi. ROE se calculează ca raportul dintre profitul net și capitalul propriu, adică profit net supra capitalul propriu ori 100. Profitul net este profitul companiei după deducerea tuturor cheltuielilor, inclusiv impozitele. Capitalul propriu este valoarea netă a investiției acționarilor în companie. Se calculează ca active totale minus datorii totale. ROE este exprimat ca procent. Un ROE mai mare indică în general o companie mai eficientă și mai profitabilă. Acest lucru poate fi atractiv pentru investitori, deoarece sugerează o rentabilitate bună a investițiilor lor. Cu toate acestea, este important să comparați ROE-ul unei companii cu cel al altor companii din același sector, deoarece normele pot varia semnificativ. Un ROE scăzut poate indica faptul că o companie nu utilizează eficient capitalul propriu sau că are probleme în generarea de profituri. Acest lucru poate fi un semnal de alarmă pentru investitori. ROE este important pentru investitori din mai multe motive. Un ROE ridicat indică faptul că conducerea utilizează eficient capitalul propriu pentru a genera profit pentru acționari. O companie cu un ROE ridicat are potențialul de a crește mai rapid decât o companie cu un ROE mai mic. Investitorii sunt dispuși să plătească un preț mai mare pentru acțiunile unei companii cu un ROE ridicat, deoarece se așteaptă la câștiguri mai mari în viitor. Este important de reținut și că ROE are anumite limitări. ROE nu ia în considerare riscul asociat investiției într-o companie. O companie cu un ROE ridicat poate fi mai riscantă decât o companie cu un ROE mai mic. Rentabilitatea capitalului propriu poate fi influențată de factori contabili, cum ar fi metode de depreciere utilizate de o companie. Return on Equity este doar un singur indicator financiar și nu oferă o imagine completă a performanței companiei. De exemplu, dacă o companie obține un profit net de 100.000 de lei și are capitaluri proprii de 500.000 de lei, rentabilitatea capitalului său este de 20%. Acest lucru înseamnă că pentru fiecare leu investit de acționari, compania generează 20 de bani profit. În general, în sectorul financiar, ROE-ul poate fi mai mare, deoarece băncile și instituțiile financiare utilizează capitalurile proprii pentru a genera profituri substanțiale. În sectorul tehnologic, companiile tech au adesea rentabilitatea capitalurilor proprii mai ridicate, deoarece investesc în inovație și dezvoltare. În sectorul energetic, return on equity poate varia în funcție de prețurile la energie și investițiile în infrastructură. În sectorul de consum, return on equity poate fi mai mic, deoarece profiturile sunt adesea moderate. Haideți să facem o comparație între Apple și Microsoft. Apple, pentru anul fiscal încheiat la 30 septembrie 2023,
are un ROE de 171,95%. Pentru perioada de 12 luni încheiată la 30 martie 2024, are un ROE de 147,25%. Pentru trimestrul încheiat la 30 martie 2024, are un ROE de 135,39%. Pe de altă parte, Microsoft Corporation, pentru anul fiscal încheiat la 30 iunie 2023, are un ROE de 38,82%. Pentru perioada de 12 luni încheiată la 31 martie 2024, are un ROE de 38,49%. Și pentru trimestrul încheiat la 31 martie 2024, are un ROE de 35,07%. Apple are un ROE semnificativ mai mare comparativ cu Microsoft. De exemplu, pentru anul fiscal 2023, Apple a avut un ROE de 171,95%, în timp ce Microsoft a avut un ROE de 38,82%. Apple a menținut un ROE foarte ridicat în ultimii ani, cu valori peste 100%, în timp ce Microsoft a avut un ROE mai stabil, dar mult mai mic, în jurul valorii de 40-50%. Rentabilitatea capitalului propriu al Apple sugerează că aceasta este foarte eficientă în utilizarea capitalului propriu pentru a genera profituri, în timp ce Microsoft, deși are un ROE mai mic, menține o performanță stabilă și solidă. Aceste diferențe pot fi atribuite diferitelor modele de afaceri, structuri de capital și strategii de management ale celor două companii. ROE se calculează ca raport între profitul net al companiei și capitalurile proprii, capitalul acționarilor. Datoriile pe termen lung sunt incluse în capitalurile proprii și pot afecta ROE-ul. Cu cât o companie are mai multe datorii, cu atât capitalurile proprii relative scad. Dacă o companie împrumută bani pentru a investi în proiecte profitabile, ROE-ul poate crește. Totuși, dacă datoriile nu sunt utilizate eficient sau nu generează suficient profit, ROE-ul poate scădea. Companiile trebuie să găsească un echilibru între datorii și capitaluri proprii pentru a maximiza ROE-ul. Datoriile excesive pot crește riscul și afecta performanța financiară. În concluzie, datoriile pot influența return on equity, iar o gestionare prudentă a acestora este esențială pentru succesul unei companii. Return on equity este un instrument valoros pentru a evalua rentabilitatea unei companii, dar este important să îl utilizați în combinație cu alți indicatori financiari. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici materialul și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să vă înscrieți în baza de date pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este randamentul dividendelor și cum putem compara companiile pe care dorim să le adăugăm în portofoliu.